Bună ziua YouTube, Instagram și TikTok. Astăzi vreau să vă prezint un aparat care face cât 7 aparate. De ce spun asta? Pentru că putem lucra foarte multe exerciții din diferite unghiuri la el. Cum ar putem să lucrăm împins orizontal pentru piept, împins înclinat pentru piept, ridicări deasupra capului pentru umeri, genuflexiuni, îndreptări și personal îl folosesc pentru două exerciții. Pentru îndreptări și pentru trapez. Astăzi o să vă învăț cum să lucrați trapez corect la el. O să prind mânerele din interior, stau drept și de aici o să trag de mânere și de umeri până sus, expir, țin o secundă, inspir, las ușor până jos, expir, inspir, expir. Acest exercițiu lucrează partea superioară a trapezului.